Bună toată lumea, eu sunt Cristi și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Știu că n-am mai filmat de mult pe canalul acesta de YouTube, am fost ocupat, am și uitat, nu știu. Și ieri mi-a plecat Star Power-ul acesta pe BBA și acum vreau să fac un box opening și pe canalul acesta ca să pice cam de lipsit o grămadă de gadgeturi îmi lipsesc. Pe Frank, pe Nita, pe Bibi, pe Bull, pe El Campeon, pe Pema, pe Cioară, pe Mortis, pe Dynamite, pe Penny, pe cine, vai de capul meu. Bun. Și hai să începem. Las și muzica pe fundal. Dă-mă de piste tot. Trebuia să dau solo. Și știi ce m-am gândit acum? Să mă joc cu brawlerul care mă omoară, dude. Da, ăsta e un meci de început de încălzire. Pe o pustie. Pop Chanel, bani la climă duc caramel. Merg doar și că e modele. Unde? Ei. Bani la climă duc caramel. Unde? Ei. Vezi că mine. Are porno, Boli. Ia de mă la Boli, bravo. Cioară fugi. 24 de carate, inelelelele. Cazul meu e danger, friendship manager. Cu margie la fac dimanele banger. Și când sunt prezentă, dau, j'adore și no de au Gucci, Balenciaga. Așa, stai un pic, nu m-am mai mișcat chiar puțin. Stai. Dau modă. What? M-a găsit ăsta aici, am fost ocupat cu muzica pe fundal și de-am stat. Dar acum nu se mai stă. Revenit. Și am revenit. Și ca un can. Uai. Hai, Cioară, hai. Nu mai apuci. Palate. De karate. Ia 5. Da, și am spus că mă joc cu brawlerul care mă omoară. Ero. Toate hazele, 24 de carate au inelelelele. Despre mine umblă vorba, că îmi place să dau moda. Toate hazele, 24 de carate au inelelelele. Despre mine umblă vorba, că îmi place să dau moda. Cea puțin de migindă. Ia. Ce mă enervezi tu pe mine? Ce-am făcut ăla? Ce vrem? Toate zoalele, toate hazele, 24 de carate au inelelelele. Despre mine
Umbră vorba, că-mi place să dăm. Poate ne apucăm de o serie și de Clash Royale. Știți? Despre mine umblă vorba, că-mi place să dăm moda. Ce mi-o zăbi căruns, dude. Toate hazele, 24 de carate au inelelelele. Despre mine umblă vorba, să dau moda. Aha. Noi mă convine și parșiva asta. Face, mă enervează unii. Că-mi place să dau moda, deci pe m-am omorât. Poate ne apucăm și de o serie de Clash Royale și pe canalul ăsta. Că-mi place să dau moda. Și aici am mai cheltuit gemurile degeaba. De ce se oprește muzica? Lasă. Oh, revenim iarăși. Gata, și-am revenit. Viteză Ferrari. Pobre. Bravo mie. Negru cău sari. Cântă lăutari. Viteză Ferrari. Lari, lari, lari. Opre. Ce vrei tu, piperă? Hai tu. What? De lăutari. Viteză Ferrari. Lari, rai, rari. Și vine o parșivă. Când cău sari. Când te lăutari. Viteză Ferrari. Rari, rari, rari. Nu mă bate. Mă bătu, bă. Noroc cu gadgetul, că de nu-l băteam. Mortis. Mie îmi place Mortis. Asta e Mario Fresh. Vreau să fac un bug, să mă bag în perete. Da. Negru ca o sare. Nu mă lasă negru să fac bagul. A, nu pot. Negru ca o sare. Nu mai vine să mai bate lumea. Parșivii, bun. Fai de capul meu, Gin. Știam că iară reclamă. Revenim iară. Și-am revenit.
Mhm. Toate țoalele, toate ierfele, 24 de carate au inelele. Cine mă omorât? Ginny Forțin, parcă da. 24 de carate au inelele. Și aici cred că o să încheiem episodul, dude. După meciul ăsta. Poate încheiem cu victorie. Nie. Peste tot. Gucci, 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 Balenciaga. Gucci, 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 Balenciaga. Da te vreau în tine, sunt mișcă pe beat, e o bestie. Zăm top. Orșan, bani la cremă de caramel. Unde? Ei. La om, da. Vine la un Hai bă, nu vreau să mor așa. Becos. Normal, bă, Bicruz m-a terorizat tot episodul, dude. Deci, Bea. Sau cum n-ai să zice? M-a terorizat tot meciul, practic. Și aici cred că o să încheiem episodul. După Danger, Friendship Manager, îmi prezint Pompera, parcă Margiela, fac din manele, Banger, pa!